Bună ziua tuturor și bine ați venit pe canal. Astăzi o să verificăm, o să continuăm seria mașinilor aflate la licitație pe site-ul OpenLane. Numai că de data asta o să fie țara Belgia, țara aleasă Belgia, și tipul de licitație nu varianta clasic, ci cea de tip target, adică teoretic e un preț target la o mașină, de exemplu 10.000. Dacă se atinge, va fi alocat 100%. Dacă se depășește prețul, bineînțeles același lucru. Iar dacă va fi sub, aici e cu semnul întrebării. Depinde cât sub. Am auzit situații dacă, de exemplu, se licitează 9800, 9900 și e și o mașină care nu prea are căutare, atunci e posibil să se vândă și la prețul ăsta, chiar dacă nu este prețul țintă atins. Dar nu pot să vă spun sigur pe ce criteriu decid cei de la leasing operațional să vândă mașinile. Eu o să plănesc să fac și pentru Franța, Germania, și cine vrea să facă o analiză să vadă diferența și, eu știu, calitatea mașinilor și felul cum arată, este liber să o facă. De asta fac aceste videouri. Să continuăm cu video. Deci mașinile, după cum vedeți, licitațiile s-au terminat și le deschid acum cu dumneavoastră în premieră, să zic așa, nu știu ce s-a întâmplat. Primul este un Nissan Qashqai. Prețul țintă a fost 10.600 și uitați-vă, a ajuns la 12.400. Mașina este din e 1.5 cu 116.000 de kilometri din 2020. Câteva imagini. Lipsește antena. Mici lovituri pe caroserie, dar sunt probleme extrem de micuțe. Mașina este ok, de asta și s-a dus prețul în sus. Mergem pe următoarea. Este un Volkswagen Golf variant 1.6. Prețul țintă 11.300. Uitați, aici nu a ajuns 10.900, dar e posibil să se atribuie și la banii ăștia. Dacă nu, se va mai pune o dată la licitație. Bineînțeles că sunt mai multe site-uri unde se poate licita și, de exemplu, dacă pe unul pe alt site este 11.000, atunci clar se va vinde acolo. Golful e 1.6, 64.000 de kilometri, 2019, varianta combi. Avem și seria aici, să verificăm câteva scrieturi aici la bara din spate, pe aripi pe spate, portieră, dar sunt în regulă, nu. Și un colant pe portbagaj aici trebuie luat sau lăsat. Regulă cu pistol cald, la cald se ia. Bun, trecem la următorul. Este un Volkswagen T-Roc 1 TSI, 134.000 de kilometri, prețul țintă 11.900, a plecat de la 10.700 și nu avem niciun domn interesat pentru această mașină. Deci nu știm aici ce s-a întâmplat, nu a fost interes pentru ea. O să dau repede câteva poze. Aici nu avem nimic clar, deci nu s-a oferit nimeni să liciteze, cel puțin pe site-ul ăsta. Da. Bun, mergem mai departe. Un Opel Grandland. Este numai cu 29.000 de kilometri. Varianta aceea cu motorul ăla mai ciudățel cu cureaua în ulei. Prețul țintă 12.300, 11.700. E posibil să se vândă la banii ăștia. Mașina din 2020. Vedem niște poze de prezentare.
puțin pe stâlpul din stânga spate a arătat acolo ceva zgârietură, cred că. O să dau repede că nu vreau să întind așa foarte mult video, să vă plictisesc, să nu vă plictisesc. Motor curățel, ceva pe interior, pe la plafon, dar nu nimic grav. Aici la bara asta câteva zgârieturi. Și pe jantă, dar aici nu e problemă, pe aripa din față, o înfundătură. Și de la portiere deschise câteva urme de vopsea sărită. Da. Deci aici eu zic că se vinde la banii ăștia. Cu toate care kilometri foarte puțini. Da. Haideți să mergem mai departe. Skoda Octavia Combi, 2 litri, 127.000 de kilometri, 150 de cai putere, prețul țintă 12.000, 12.800 s-a dus licitația, deci clar se va vinde. În fabricație 2020, varianta asta cu facelift, combi cu cârlig de remorcare. Ceva pe la bara din spate, mici lovituri, dar nu, mașina se prezintă foarte bine. Da, este în regulă mașina. Mă opresc puțin pentru câteva secunde să vă spun că dacă vă place acest tip de conținut, nu ezitați să vă abonați. Aici găsiți pe canal mai multe informații legate de prețuri auto, detalii tehnice, prețuri la piese și multe altele. Mulțumesc pentru timpul acordat. Continuăm. Deci avem un Peugeot 3008, 1.5 HDI Allure, varianta de echipare, 108.000 de kilometri din 2021. Preț țintă 12.500, s-a depășit cu 300 de euro, deci clar se va aloca această mașină. Avem două chei. Ceva la bara din față, zgârieturi. E bine că vă arată exact detalii, deci puteți să mergeți exact pe încredere. Am luat câteva mașini de aici și cum au fost prezentat, cam așa a venit, în mare parte. Dar totuși e bine să verificați totuși mașina dinainte. Am făcut un video, o să pun un link sus, unde verific niște serii de șasiu la un BMW și am găsit pe Italia, da, parcă erau două de Italia, unde nu era niciun service făcut, deci reparate pe cine știe pe unde. Deci totuși nu trebuie să luați așa totul de încredere, e bine să faceți o verificare. Bun, deci acesta s-a alocat, am zis. Mai avem un Peugeot 508 2 litri, varianta de echipare Allure. Firma, apropo, vânzătorul este Alphabet, deci firma de leasing Alphabet. Leasing operațional. Avem preț țintă 12.500, oferta actuală 12.000, mașina din 2020, nu știu ce să zic. E posibil să aloce mașina asta să se vândă și la banii ăștia totuși. Asta criteriul, v-am zis, nu știu exact să vă spun, depinde de ei, de cât timp poate a mai fost pusă mașina asta la... Sunt mai multe criterii de luat în calcul, la licitație, și dacă ăsta e prețul cel mai bun obținut în 2-3 ture, atunci clar o să vândă mașina. Deci am zis că asta este a 2 litri, da. Bun, aici e cu semnul întrebării dacă se vinde sau nu, dar atâta s-a oferit. Probabil asta e piața. Asta e, toți care licitează aici sunt și cu gândul de a scoate un profit, nu de a cumpăra, că așa e simplu să cumpere o mașină estimat 13.000, dai 16.000 și o iei. Dar ideea este să o iei cât mai jos ca să poți să o revinzi cu ceva profit. Aici la Volkswagen acesta
2 litri diesel, 150 de cai, 179.000 de kilometri, preț țintă 13.000. A început de la 12.400 și n-a fost nimeni interesat de ea. Cam ciudat pentru un Passat să nu citeze nimeni, dar probabil că e prețul, na, mai măricel, nu știu ce să zic. Nu are nici foarte multe dotări, adică nu e nici varianta standard, dar nici cea cu multe dotări. Bun. Să mai închid eu din... aici. Deci un Audi A3. Preț țintă 15.800 de euro, 14.800, aici e diferența totuși cam mare de 1.000 de euro. 54.000 de kilometri cu toate, că sunt kilometri foarte puțini, 2.000, motorizare, în fabricație 2021. Ceva la jantă aici, atinsă, pe aripa din dreapta spate și ceva la portieră, arată. Bineînțeles, eu dau așa în mare, dar când cumperi o mașină trebuie să îți ocupi timpul în detaliu să vezi fiecare zgârietură, fiecare e important. Preț țintă la Superbul acesta 59.000 de km, 1.6 turbo diesel, 16.500, 15.500 oferit, nu știu ce să zic aici, 2020 în fabricație, cu interior de piele. Aici ceva urme de la așezut, poate dânsul, cel care utiliza mașina avea chestii în buzunar, în spate. Aici o piatră în parbriz. Da, eu zic că e ok, nu cred că ar merita 16.500, zic eu. Și estimările astea de multe ori pot fi și exagerate. Bineînțeles că sunt două părți aici. Unul care vrea să obțină cât mai mult, iar altul care vrea să dea cât mai puțin. Și cumva trebuie să fie o înțelegere. Și de regulă la mașinile care sunt căutate acolo, clientul știe, adică firma vânzătoare știe și ține de preț. Iar la fel, vânzătorul știe că poate să obțină un profit și o vânzare rapidă și pulsează. E clar. Deci avem această Octavia Combi, 39.000 de km, 1 TSI, motorizare, preț țintă 16.900, 15.500 oferit. Da, doi licitanți, 2022 în fabricație, dau puțin să ne uităm, diferență foarte mare între prețul cerut și, de fapt, da, cel care se vrea să se obțină pe această mașină și cel care s-a oferit. Da, am zis, fiecare își vrea interesul lui. Avem un Mercedes GLE 3520, aici deja intrăm într-o altă categorie, 82.000 de kilometri, 39.000 prețul țintă, pornire de la 35, niciun licitant. Dau repede că aici nu e nimic concret. Să vedem. Aici este varianta hibrid. Nu s-a vrut nici măcar prețul de pornire să se ofere. Mergem mai departe. A6 Avant 2000 diesel, varianta business, foarte puțin kilometri, 23.000 de euro, 24.000 de euro oferit. Deci aici clar este în regulă. Asta sigur cred că e vreun dealer din Germania, că acolo sunt cu variantele combi, puțin kilometri, pentru un german e foarte vandabilă mașina asta, foarte căutată, după cum vedeți și bătălia care a fost, avem mulți care s-au bătut pe această mașină.
bineînțeles foarte multe dotări, exact cum le place lor. Mergem mai departe, o să închid puțin. Da? Un Kia Sorento 1.6, modelul ăsta sincer nu l-am văzut foarte des. 117.000 de km, tracțiune integrală, hibrid, preț țintă 22.000, 23.600 obținut, deci a depășit cu mult, se va aloca cu siguranță. 2021 ani de fabricație, mașină care seamănă, mi-aduce Fiat, acela, nu mai știu cum se numește, combi de teren, nu mai știu exact ce model, așa mi se pare că seamănă, iar din spate nu, multe opțiuni, generația nouă de automobile, deci încă sunt la căutare, hibriduri, mici zgârieturi adică rășcăieri pe la bara de față, în rest nu, puțin pe la haion, pe interior pe plasticul acela și pe pe aripa din dreapta față, așa și o oglindă. Are și două locuri de suplimentare pe spate. Da, aceasta se va vinde cu siguranță. Avem o Toyota RAV4 hibrid, 91.000 de kilometri, preț țintă 16.000 și aici a explodat 20.700, deci Toyota e vârf. 2019, bătălie aprigă, uitați cât s-a continuat, aici a fost măcel. Câteva poze. Cât am zis că are kilometri? 91.000, e bun. Da. Zgârieturi normale, uzuri normale, adică nu e nimic de speriat pe la jante. Da. Bun. Haideți să vedem următorul. Deci avem un DS Rosberg 1.5 HDI, 44.000 de kilometri, preț țintă 18.000 și acesta, uitați că nu a ajuns, kilometri mai puțini decât Toyota, an mai bun, 2023 și nu s-a obținut nici măcar cât a vrut. Toate că modelul este foarte interesant. Adică, sincer, îmi place mai mult decât la Toyota. Francezii au un dar de a-și face un cockpit așa mai futurist. Și designul exterior e frumos. Pentru cei care nu știu, DS înseamnă în franceză cumva zână. Puțin la parbrise. Jante zgâriate. Kilometrar, cockpitul acela electronic. Digital. Este în regulă mașina, dar nu știu ce să zic. Dacă se va aloca, probabil că se va mai vedea la licitație, eu zic că nu. Dar mi se pare preț bun, sincer. Mergem pe una 5, Sportback, 18.000 de km preț țintă, aici iar din nou a explodat, 66.000 de km, foarte puțin, 2020, în fabricație, cu siguranță e mai tineresc, așa mai sportiv. Da, cred că tot un dealer din extern, deci nu cred că a fost un dealer din România care a fost bătăios așa, să ofere banii ăștia pe mașina asta, nu știu ce să zic, sincer nu știu valoarea de piață reală. Gândiți-vă că aici de ce trebuie să punem și TVA-ul, trebuie să mai punem și taxele specifice 180 de euro, 395 de euro onorariul licitației și vreo 700 de euro plus TVA adusul. Deci bate spre 3000. Nu știu exact. Aici o zgâriet, o lovitură pe aripă. Da, mașina în regulă. Să închid aici. Avem o Honda CR-V. Hibrid automat, 13.000 de euro preț țintă, 19.000. Cred că aici a fost cumva, nu știu, o greșeală ceva. Că nu cred că diferența foarte mare. Foarte mare pentru mașina asta și într-adevăr 2019 Honda
ar fi fost pe aceeași linie cu Toyota, zic eu. Poate nu chiar, dar oricum mașina destul de serioasă așa și cu multe opțiuni. Cred că e o greșeală acolo totuși. Asta cu siguranță s-a vândut aici, nu știu, ba nu, e în regulă, mi s-a părut mie că lipsește ceva. Pe interior acolo la box, aici la bara din față puțin desprins, probabil că atinsă cumva și s-au desprins din clemele alea, trebuie refixată. Ceva pe la interior, pe cele plastice de interior, zgârietor, dar nu foarte, foarte rău. Și pe haion ceva. Da. Mergem pe un Renault Megane intens, preț țintă 4400, 6300 obținut, 173.000, diesel și mașina în 2019. Mergem puțin pe poze, asta cred că se vinde sigur la banii ăștia. Are și kilometri mulți. Mai mulți, de fapt, nu sunt. Pentru motorizarea asta e ok. Un motor bun. Ceva pe la păsta aia de motor. Interiorul cam jengos. Și pe scaun din față, da, nu. Probabil că... Dar se face, se curăță, se cosmetizează. Aici ceva smulț la bară. Da. Mă rog, poate o fi o mașină care e cerută și oamenii au licitat că vor să facă și bani. Și încă un Allure, un Peugeot 508, 194.000 de km, cam mulți. Preț țintă, vedeți diferența. Mașinile cu mulți kilometri deja nu cer foarte mult, dar numai că e bătălia pentru ele. Probabil că e încă cerere și lumea licitează că au ori clienți, ori, mă rog, ori se vând. Mașinile astea nu. 2019. Probabil că asta e piața. Câteva poze. Lipsește stema de la Leuț. Ceva pe la pâsla de la motor. Cotiera aia, cam ceva uzură pe acolo. Capacul de la motor. Da. Bun, păi cu asta am încheiat video. O să revin cu un alt video cred că pe Franța sau Germania, să vedem. Numai bine și la revedere!